Ho, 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 dragii moși, ce faceți? Cum a fost Crăciunul ăsta? Parcă vă văd acum cu burțile în sus, plin de mâncare, de cârnați, de sar, mar, nivel de colesterol crescut. V-a plăcut? V-a plăcut cadoul? Dacă v-a plăcut, mulțumesc. Dacă nu v-a plăcut, asta e buget de criză. Oricum ați fi surprins să vedeți ce cereri primește moșul. Toate încep cu vreau, moșule. Vreau un nou BMW, moșule. Vreau buze mai mari, moșule. Vreau o fată cu buze mari. Vreau un iPhone, vreau. Și când iese să-i întreb, puișe, ai fost cu minte, ai ascultat pe mami, pe tati? Răspunsul este, da, sigur că da. Și dacă stau bine să mă gândesc, treaba asta cu cumințenie este un pic overrated. De ce? Pentru că majoritatea oamenilor preferă să stea cu minți și să nu facă nimic 364 de zile dintr-un an și într-o zi să primească cadouri. Mesajul meu către voi este, m-am săturat de chestia asta, nu mai pot. Vreau ca toți oamenii să înțeleagă că poate să fie proprii moși Crăciun. Nu trebuie să așteptați de la moș, de la peștișorul de aur, de la moș tata, moș mamă, moș societate, moș guvern, moș băse sau alți moși. Depinde de voi să vă faceți cadourile pe care voi le vreți zi de zi. Să vă faceți o viață mai frumoasă, să vă faceți un loc de muncă care să vă facă plăcere să mergeți, să nu mergeți la scârbici. Să aveți satisfacția lucrului. Contează foarte mult. Pentru că, până la urmă, eu sunt moș Crăciun o zi pe an, voi sunteți moșii voștri Crăciun, restul de 364. Cât de bine vă faceți treaba ca moș Crăciun, ține efectiv doar de voi. Pentru că, până la urmă, cât de mult poți să aștepți de la un bătrân cu nasul roșu și cu hipertensiune arterială? Am și eu limitele mele, nu mai pot. Așa, ce mai vrea moșul să vă spună, că am uitat? Așa e, cu vremea și cu vârsta începi așa ușor, ușor, nu mai știi, încurci cadourile. Asta e, da. Vreau doar să vă urez un an nou bun, un 2012 superb, cu multe realizări, un an nou inspirațional, multă putere de muncă, să nu stați pe tânjeală, să nu mai așteptați. Să vă zbateți, să vă faceți o viață frumoasă, pentru că ține de voi. Ho, ho, ho! La revedere!